Bună seara, tenisist și juruția noastră mutritori. Mi-a trecut chirolul, trecut baia Honja și ajunsim la zadit Sony emisii dit anul da unii 12 inghiți. Sărbători cu sănătate, cu harauă, te-ați iurtosiră Cărciunlu, te-ați val iurtosească tu hinar, am ști anul nou ți ia bati la uși. Tora seara avem un oaspe de mult alargu, și când este și protlu oaspe de gârții, l-avem oaspe Sotir Bleța. Arhitectul Sotir Bleța, armânlu Sotir Bleța. Sotir, bine veniși, tu mă betea armânească. Bine vă aflai, bună seara la toți mutritorii, la tot armâna mea, la toată lumea. Cu Arada mea se au sărbători bune, anul nou cu sănătate, harau, vrare și multă avere. Avere este de mare simasi, să avem avere. Tu ai chiar de criză, da, este de mare simasi. Sutirica de, nu știu, mas mutrei și alte emisii de la Armâna mea media. Am ca de cafioară, avem tu ahurhit întrebare, ți ține de arăzga armânească a oaspilui, ți-l avem. Care este arădățina ta armânească? Diu este? Să ne spunem da o lucruri de părinții, de păpânia tăi. Sutirica Bleța care este? Sunt un armân, și mi-am dat o para gardistică, gardichi predisesc, de regiunea de Tricala, de modele de Pinto. Este niga fără ce cunoașteți toți, aminci, metro. Acolo, eu mi-am dat tucali, noi, părinții mei, papinii mei, ce era picurare, avea tipuri, avea pravdi. Îți depuneam, făceam tranjumanță, ce zic tu italianesc, tu francezesc, tranjumanță de gardisti până tu hoară de câp gramatico de Cardiță, regiunea de Cardiță. Ca și Aghi Dimitri depuneam, ahurheam depunearea de Tumudi, tu câp, și ca și Aghi Gheorghi, n-alinam de câp Tumudi. L'anul 1956, tu calea țineam ca de gramatico, mi-am dat în audru oi. De ghești tu în plata. Mi-am de muma mea, mă arată le-artat și tu stora, le-artatul de papula meu avea dusă cu un mur, la cașabelul, la fara, pili, porta. De la un, cum se cheamă, un mamiu la seama. Una miare ți ajuta. Una mulher ți ajuta mulher de samide. Așa mi-am dat eu. Și apoi când ajungem de fara gramatico, mi declararea acloțime, că mi-am dat aclotă fara gramatico. Ma alicia este că eu mi-am dat tucali de gardichi până gramatico. Ca un armân să fie așa. Da. Cum vă zici, și papinile mei, și părinții mei, era toți armâni și era picurani. Tuetația era martii Sicilia un armânt de gardisti cu un xen. Și xenul atunci, xeană, se considera armânul ce era de fara aproape, de Giurgia așa. Lipsea și voră de acolo din hoară. Exact. Aveam un fenomen de endogamie, cum zice. Se lua de hoară, nu lua xani. Nu lua xani și nu lua xeni. Am nu ajungea și băsoi, de apoi toți cu toți. Era de bun că hoara mea era mult, avea nili. Era foarte mare. Era foarte mare. Câți bănători avea atunci toți el chiro? Toți el chiro, zice că eram vurzați nili de... Cabaia? Da, ma normal ne-am pus acolo, are toți... Ma marea parte dipunea tu Clip, dipunea tu Cașabelul de Tricala, de Larisa, de Atena, de Pirea. Era multă lume atunci. Nu voi să greșesc, o să spun amutritorilor, iertare, voi să spun amutritorilor a noștri, care vor să bagă vrea întrebare, pot să da restul lucru, sunt live-ul, se dezvărtește tora pe Facebook și noi vă să dăm apanda și
când o vazină Arada. Maria cu Viorel sunt aua ninga noi și ne ajută să ne spună care sunt aceste întrebări de la voi. De care zburâși de Hoara Gardichi. Tine v-ai zis că este n-ai mamșat afară. Toată lumea zice că Hoara lui este cam mamșată. O am văzut, de alică este un Hoară mușată. Atunci nu era cam mamșată, că avea căsi atunci vechi, cu arhitectură mușată, căsi fapte cu chiatră și avartite, nu cu keramici, ma cu ploațe de chiatră. Da, era o Hoară caracteristică de modele de pintă. Ok. Ni zburăși ni cheamă de cum băna Armânia, tumțea picurari, cum zuțea de-a acolo cu oile. Ți alte aduceri aminte ai de la Arăzli, nu știu, de alte sărbători, ți s-a dra în Hoara, dar ai tine fici pe caplo. Și bitesim la seamă cum se alina și cum dipunea. Aveam două leturi, făcea prota bărbații cu oile, imnidă spascând de la oile cu cali, și făcea randevu asem cu mulierile, cu fițorițe și cu papânile, tună partii. Imna Horia, oile cu bărbații și Horia, papânile cu fițorițe și cu mulierile. Deci s-a adunat de seara apoi, că avea ajunsă și oile. Acloține dănăseam și acloține făceam bură calivă, cu iarbă, cu cupați și ne apăream de soare, de ploaie, de țira. Deci de seara aprindeam focul la cloține și adaram ceva să măgăm. Și la de giu tahina cu agonia, agonia. Luam calea, te-a luat de giu. Se repetiți așa, e un lucru ca de giu. Și primarea asta era de vurgeați zile de chiro. Și tezi tună coară consolată, de gardichi până gramatico, de gramatico până gardichi, făceam geați zile de chiro. Tora facem 2-3 sehări de chiro. Le garcăm oile cu amaxi, cu tiruri și le aducem. Atunci nu era tirul, nu era ceva. Stăceam primnită. Ce alte aduceri aminte ai de la Răți, ți s-a dra la Vărănunchi? Când fugeam de toarele de câmp și ne ținem ca de sus, roda giu ne adunam cu alți sărmânți, ne de toată hoare, cam aproape. Calea ce făceam, ne adunam și cu cam mulți. Care o mare fua noastră, fixuriți, ți ne adunam cu ușorinile de toalat de hoare, să ne ținem de adun apoi de hoara de gardisti. Ce să zic, mult în sat era. Mult în sat și era mult în sat. Acolo țină horchii să mă duc și la școală. La Gardichi a horchii să mă duc la școală. Acolo țină horcheam școala și apoi o taliam, o suspendeam. Continuam, lățeam apoi doar la de hoare, la de școală. Hoara cea ce era de câmpul era una hoare mestecată, de armeni, greci, și alte turlii de oameni. Cât chiro de oară adrați până la sculie de Gardechi? Sculia de Gardechi era aproape de casă. Alantă sculie de talantă hoară, cât era largul? Tuid era. Aproape era, că era... Era aproape. Da. Tuid de hoare era sculios casa eu. N-ațeam să treceam la de chiro. Jumătate, dici de chiro treceam. Tu una hoare, dici de ani de chiro, tu una hoare, dici ani de chiro, tu la de hoare. Proții ani de sculie disești că i-a drași acolo în hoară, ahorcheam gardisti, continuam gramatico și apoi mă tănățeam gardisti. Zbidizeam acolo în gardisti anul scolastic. Așa se face trei protele clase. Πρώτα κλάση ce faci eu, nu știam proces, că toți acolo zburam armănești. Și armași tu idia taxi, faci
ripetiția de πρώτα clase de 2 ori. Apoi, vicei grecești, și eram de cam buni studenți. Apoi fui mai bun, eram protul. Super. Nu știu, Savdini cheamă halat, nu știu, desi jasi de la televizie, de la altă țiva, acolo a Liga. Ma si vedea de la televizie, va poți da niam preagala? Nu, televizia nu are audio. Nu are audio, gini. No. Savdini cheamă halat, ama va auduțem gini moabetea. Cam amânat, anda crescut și ajunseși Italii. Cum de ajunseși acolo? Și Italii. Cum de luași asta pohoții? Apoi, când am părăsit școala, prota școală elementară, mi-a dus la ginnaziu și liceu de Casabelul de Șofades. Apoi ne facem stabili noi, rămâneam tuhoara de gramatico, gardisti nu ne-țeam apoi. Acolo ne făceam școală de tohurhita până la tubitisita, toate clasele. Apoi părinții mei nu vrură să mă ducă gardisti ca să spargea oile, nu știu ce dracu, de la goare. Era una lângoare. Era una la goare acolo și când alinam gardisti, oile se spargea, chirdea laptele și chirdea nilițele. Și atunci, da, când se face de 2 ore acest lucru, l'anul când era 6, 10, 6, 7, pare, când a fugim de gardistă, tatăl meu arcă dinapoi un laicat, zice, nu vă mă dai în gardisti, să sparg oile astea. Și de atunci nu mă te-a dus în gardisti, armasim mas gramatico. Gardisti nățeam mas veara, când aveam vacanța școlastică. Aveați soia acolo, Pistipsescu. Da, gardisti, da, toți cu sorinile era acolo. Gramatico aveam soia de fratele a tatălui, cu sorinile de fratele a tatălui, să rămâneam toți acolo la gramatico. Acum ajunseși Italii. Tu Italii, da. Acolo, cum zici, era una școală misticată, de armâni și de greci. Fu una discriminație acolo, că grecii ne-țea scatovleși. Armâni... Arădea din voi. Arădea din noi, armâni de un zbor greu, nu pot să zic, permanent. Când am dus apoi la gimnaziu Șofades, acolo era niga cam mai greu. N-arădea din noi. Și axă, în dreptul mini, ideea să fug. Să mă duc pe Valiura, că eu va hibă toți oamenii va hibă India, va hibă Isa. Nu va avea mai tare turlii de discriminație. Și axă-ți în dreptul mini, ideea să fug. Fără vreau să mă duc pe Australia, dar nu puteam aduce, îmi pare că avea litit atunci la Boris se bagare Ibovio se ducă xenii pe Australia și apoi am întâlnit ca tu Italii și mi vedeam că limba armânească era mai proacă de limba italiană. Da. Tu ușor să înveți limba italiană. Da. Și așa când am dus tu Italia, tu Veneția, acum siamo avgeri cunoscuti, zboare și li stiamo. Alti identici, irchili, alti aveam cam alaxit, ma traduceam. Un zea, un palang. Așa că acolo se vicei imediat limba italiană și mi bagai tu arată tu universitate. Se fac une parentesi aici, nu știu ce, capaz să ne-am să rămâni de briții. Am o filiset de zboare și tu armanesc briții de chirum. Deci am o filiset de zboare și ați anut armâni de tixani, de aici domn. Și mi-aduc așcă armâni de tixani. Și nu zic că ceva armâni de briții, ca Him Rubanov. Eu Him armâni, Him șutir al plății, armâni. Ca să mi-o filiset ăla de zboare. Și nu le-au auzit ei. Și nu le știu, nu va să zică ca Him Rubanov. Him oaspe, Him filul de toată lumea.
και Yeah. μουντιαλόφιλο. Cum diloša esta povasti sti fața arhitectul? Priția sti diaforă facultatea de arhitectură de acolo de Italia, di Venezia, tu biani cu ația di gărție, di toată Πρώτα cum zici, era intrat înăuntru în inima mea ideea să fug afară tot ce ani, să fug de priții, de-ați alții au priții. Și eu m-am sparit de-a mei, ca spariți de-a mei pe care ați de gramatică, nu era individuos. Avure problemi seri, nu le-a lăsat să baneați acolo. Mi-aduc de-a mei de 2 ori, ți-a gândit tatăl meu, și garea, s-a adunat acolo în tuți de toară, și garea έξω η βλάχη από το χωριό. În afară ar mâinile de toară, nu-l vrem. Se adunară în giù, ar mâinile de acolo de gramatică, și dusere Larisa. Larisa era capitanul, era un ministru de la dictatură, un Ianis Ladaș. Și dusere acolo, fațere parapul, ca greci, gramatico, le vine în Livorul, acudire tatăl, etc., etc. Pe când am zis la fel, ești Ladaș, și era numele. Pe trecut tatăl înapoi, alați 3-4 ce erau în publici de Armenia Croțin, un jeep de armată, de tascheri, dar cu un capitan, un oficial, și 2-3 de la armată. Când a ajuns la Croțin, toți apoi s-a sparat. Când a văzut că ministrul era de partea armenilor, nu m-a întâlnit la cartire. De atunci, născlo, banem un haral. Succesine, cum zici, era intrat înăuntru cu mine, ideea să fug. Atunci aveam o altă priție, numărul gliș de intrare al universității. Să făceai, darai cărțile și te baga, iti vrea, iti lipsea, iti analoga cu punturile ce adunai. Și minim bagară duc la o universitate de salonă de economie. Eu nu vreau economia, îi duc și acolo la universitatea aceea, cu 6 mesi de chero, și de acolo vreau să fug statul, mă arată, nu mă lăsa. Nu mă lăsa să fug tuceani, că să sparea, că să duc tuceani, vă le aduc tuceani muliare. Știți, să sparea? Nu scapă. Le adus italianca, Irene de la Costa. Să una muiare mult mușată, și bună, va să zbărăm știa cam anclo. Da. Și acces ne mă duc în Italia, eu vreau să fac arhitectură, vreau să construiesc. Mică de atunci aveai Mirache. De atunci aveam Tumidi, aveam Mirache arhitectura. Ok. Și tu Venetii, și atunci era una de cam bunile universități tu Italia și tu lumea toată. Dimi Italia este amplină de adărăminti mșati, tianami. Iar ta, care că să bă de Italia asta n-ai mai mușat? Mulherea mea este de cam eroticul ca să bă de Verona. Eu m-am cunoscut la Universitatea de Veneția, acolo Vița Libii Orientale. Acolo n-am cunoscut Bunățu, și de atunci n-am tot de adun. Mușat. Care că să bă tu minduiarea ta de Italia, este n-ai mai mușat? Minduiești că Verona este n-ai mai mușat? Dit mutrită de toți ca să băzile de Italia sunt mușați. Și nici licoare, și nici ca să băzi sunt mușați. Nu poți să dai ură de afurau. Și Verona este mușată, și Veneția e mușată, și Floredia e mușată, și Roma e mușată. Ite și vezi, ai și vezi multe lucruri. Κάθε casabel lipsește, să-l vizitezi, să te să-l mutrezi, să-l vezi, să-l examinezi. Eu adrași protele adărăminte. Italia e o altă văsile. Πρώτο lucru ce darai de una firmă italiancă, de Țani. Era
aveam acorchite să lucrez acolo la une firme Lombardi Marmi și făcea lucrări tu Irak, atunci tu Iran, tu Australia. Și atunci na cățai de adarai proiectul de marmur de granit, de Grand Hyatt Hotel de Melbourne, de Americiu, acolo și adarai proiectul lucruri, ma lucruri era de altă lume. Și eu îndrăgeam proiectul de marmur și de granit. Apoi, Sad mi cheamă halat, nu știu, că ți buraști văra clova, Hamburliga cu silă. Rolic, eu am dat. Și apoi, un giur, mi cunoscui cu un grec de Atena, l-ajutai acolo, el era un constructor, adara blocuri Atena. Da, din mandatul și le-a dat un bloc Atena. Le-a darai proiectul la est și văzui ca să plătea din arhitecții atunci cu proiectul de Greție. Oi, la zic, ce și-a dat Oxeanii să lucrezi pe alții? Am duc tu Greție să dar biroul meu. Și acțiune, vin tu Greție să darai biroul meu de arhitectură, cabinetul meu de arhitectură. Fuzoria este închisită tu zănatea ta în dati turnaș Gărții, că dimi minduiescu că nu murli sunt tu diafuri, tu domenia de arhitectură, tu Italii, tu biani cu de Gărții, nu știu cât sunt tu diafuri. Limba de arhitectură este iguală de toată lumea. Este unică. Κάθε κράτος, το κάθε στάτο sunt νόμοι de alte tornii, νόμοι διάφοροι. Nu mi cartiază, că îi pagam toarade. Să înveață. Exact, bițai nomurile grecești, să faci una cale mult bună, pot să zic. De acolo apoi ajungi pentru România, doar Albania, Nord Macedonia. Să darai proiecturi, sunt multe alte craturi. Ție arhitectul e arhitect, îi lipsește, țari multul hari. De cam avecle, multe hari are Le Corbusier, arhitectul elveto-francez. Apoi am multe hari ne-a avut rectorul meu, Scarpa. Și de toră de tăiești erau arhitecta cea irakiană, Zaha Hadid. Exact. Enzo Piano, un arhitect italian. Da, sunt mulți, nu e un, doi, sunt mulți. Cada are axia lui, are ideea lui, are... Are și le-ai... Țituri de adărăminte ai bitisită și eu să ai flănaima multe diale. Da. A hurhit cu căsniți, cu locuri de apartamentul. Apoi, agalea, faci multe lucruri, faci mari industrie, logistics calls, cum se le zic pe românești, hoteluri și multe căști de scormare la mare. La insula de Mykonos am adarat la sus de 60 de căști. La Tumudile de Arahova adarai vor 40 de căști. Da, de scormare de iarnă, proțin, cu schilul. Darai multe. Marele proiect ce am adarat este un proiect de 7 blocuri, un teren, un bloc, de birouri, în afară de Atena. Care vă zic că n-ai mai multe adărăminte, sunt o gărție. Da, sunt o gărție. Cum pestinitora că-ți duți lucrurile, cum vă aduneaua sibă nalele adărăminte? Mutresc cu sibă cam aniți, cam amări, cum vor sibă?
Azi sunt multe lucruri ce κάθε oare fac διαφορά. Τώρα το έσχυρο, τους ατσέλτσαου μερικές, vor silitalis licurme ca nou posibilitatea să plătească, toate celelalte lipsea să plătească. Apă, caldă, condominiu, etc., etc. Vor ghingița înainte, toți vrea căși mari. Τώρα vor nu fac căși mari, toți vor căși mici. Și le-au paradigmă de la mine. Eu am adarai un mare casă. Nu are să mă știi de câte metri. Când era scritiți la mea acasă, era un harau. Toți fugiri și armați și eu cu mulher mea. Este greu și eu de ce vă ligă tot acea casă. Mi doar că tu patuma deftri, tu patuma de sus, dar și vor 2-3 ani de cărăți nu mi-am alinat. Cât metri minduiești că lipsește una casă, ca si o edisită de chirolo de tora? Si o edisită de chirolo de tora, una casă, de un paracli, cu un fixoric, cu 2 fixorici, maxim 100 de metri pătrați. Depinde de lucruri de furaj, de lucruri să dar. Ca să lucrează sardoli, un lucru normal acces, mai sus de 100 de metri pătrați. Este mult. Da. Carasibă să dare un adărământul terminabil. Ziceam un centru cultural. Cum mindește că lipsește sibă? Cum îl vezi tine? Și tu ții loc, va sibă că am găsit. Să vorbim de locuri. Un proiect ca tare, baladaram duhoara de gardiști. Ama nu este zori să ajungi acolo. Eu miloni cheam povria, dar luai calea cât gardiști. Da, deci acces aradem na teamă. Eu baladaram un proiect terminam, baladaram cu casabelul de Tricala. Cam ajuns din 60 de la olul de Tricala sunt armâni. Au rădățină românească, ei au ceva să se facă cu armâna mea. Dacă un proiect Carmanama, Valadaram, Tricala. Și cum Valadaram? Valadaram, s-a banaforaus la cum banar mâini unoare, cu idil material, cu chiatre de ploață de chiatre, cu lemn, și cu arredament armanesc, cu vilențe, cu chilimi, cu toate acestea, dar armâile de unoare sunt chiros. Yes. Avem nădia că va să facă acest lucru fără zou. Macari. Sutirtini eu un om mult activ, tot na picali. Care asipă sti zugrăpsești maș prit 3 zboară. Care va siba este? 3 zboare? Yeah. 3 zboare. Sutir alumtatorlu, ce să zic, alumtatorul, ajută-mă, Irene. Alumtator fără de alt. Curajos și lucrător. Așa ți-se. Tubana noastră tot ne andăm un sim picali cu oameni țin Andrupăscu, îi ne da minti cam bună. De tine, care fură acei oameni? Care fură acei oameni? Acei oameni sunt mulți. Depinde de care loc la casă. Armana mea. Tu partea armânească și după aia și tu partea de zânate. Da, tu partea armânească, acel dea din asta mâmide, acel baghetul cale armânească era domnul Gogo Padioti, de amici. Dar nu aveam adarată Societatea Armânilor de Atena. Eu fui prezident de mulți ani. Gheorghe de Giui, că avea grapsit 2 cărți. Una carte, Câdiți armănești de amici, cu letri latinești. Și una altă carte, Câdiți
διαρβανιτόβλαχοι. Părfirutești, Da, câteți farsurestesc, cu lettere latine. Când ali vicinci, cu le perlo. Oi, Gheorghe, și grapșească Libana. Așa te rângeți. Cum poți să faci aftare drepare tine, ți om vițat? Cum nu se grapșească Libana? Se grapșească muzica. Se grapșească cum cât de puli. Nu se grapșească Libana? Dar nu se grapșească. Și cum, Gheorghe, cu lettere latinești? Ce sunt lettere latinești, subiectus? Ce sunt lettere latinești? Ați alții ne categorisești ca și lettere românchești? Nu, subiectus. Lettere latinești, ce este? Alfabetul latinești, ce este? Este alfabetul de Eubea, alfabetul de Calcida. Și luarea apoi a românii de la darară alfabetul lor. Și alfabetul grecesc, știi că nu-i grecesc, zici, că este finician. Aha, zic, ați ne laxaste tută midoarea, tută țeali ce stiam panatora. Îți da tumșnă ahurhi. Și bref, și mătref, și caft, și drept ca doa, ca te clausă, și ajung până acolo ce ajung stora. Zicești că aveați este suțat arbăinilor de cultură, acolo, Atina, țiturile de activități adrastoți al Chiro. Da, și al Chiro nu puteam să darăm smult, că nu era ghini viste, ghini vizute suțata noastră. Mediatica făceam case ghinarul și făceam Vasilopte, știi ce asta Vasilopte? Vasilopita. Pita. Una pita, ci bagana udru, una flori, uno... Pita ti năuloan. Da. Făceam atunci Vasilopita, la făceam, vinea după noi securitatea grecească, să vadă ce se dă, ce se face acolo. De aceea ce făceam era mult pșine. Ne adunam, cadevurul are, cadavur cât de permanesc, zburam, ne muleam la teamă Libana, cu limba armanească, făceam cură preinare, nu făceam multe lucruri, nu puteam să facem multe lucruri. Mulierile acolo se ne făcea, apoi se ducea cafe greftere șibătă, daram una damă și aducea pite armanești, puțini lucruri, nu daram mult. Mai mult lucru facem apoi, când am ajuns una carte de la EBLUL, European Bureau for Lesser Used Language. Atunci ne vedem, ca noi, în toată Europa, sunt multe milete, mulți la odi. Se zburesc cu un alt limbă, ce nu este limbă de un crat, oficială. Atunci ne ahurhim și ne caftăm și ne îndribăm și petricem ca de vură carte și noi la EBLUL, și ahurhi EBLUL și ne calisească. Accesul în calisire și noi și ne dus apoi la Bruxelles, la Parlamentul acolo, și zburăm de drepturile armenilor. Aceea a fost cam marea parte ce darem, cam mare lucru. Te-ai dus tu mulți ani, da, Mosi? Ai zburât pe armăi, te-ai îndemăsit acolo cu oameni din mai multi populi. Care de populi minduiești că și-o aduți mai multul cu armăi și de la care lipsește slomurnechi? De la care lipsește slomurnechi. De la romani și de Tolipecii. Acești sunt cam aproape de noi. Acești sunt cam aproape de noi. Putem să ne aducem cam mai mult și putem să luăm și paradigmele Elveției. Ce dar Elveții? Am aflat de-alicia crat lui Andrupaști mult. Da, un ce crat este? Un crat ce are idiul la o ce are Grecia, ce are Lada. Mai are 45 libii. Noi, tot Grecia, ca ce nu-și parem să avem? Saladi libii. Lipsească să vedem și luăm paradigme ei. Români, armeni, romani, cum se cheamă ei. Retoromani. Da, retoromani. Apoi sunt ladinii din Italia și catalanii sunt aproape de noi, ca ei au idile problematice
Mai sunt cam evoluți, cam trapsuri cam înainte. Mindesu că lucrurile te armăname ți-a dus harau, ama șcaimo. Le-a șuf de armăname, când dau să vad armăname, legit schimb, pliguim schimb, se scoală capul. Harau, ama ți-a dus și caimo. Ți fuma mare, haraua e caimolu. Sam dali vățam ca sunt tu idiol nivel, tu idiol nivo. Harau, caimolu. Harau ca cu limba armânească, cu tu să intru, să fac comunicare, să zburești, să ne aducești cu cam mai multe populi. Cu români, cu spanioli, cu italiani, cu francezi, cu mari harau. Asta e un mare harau, când te aducești ca poți să zburești cu 1,5 miliarde, 1,5 miliarde de lume de toată planeta Oeste. Caimo ca ce ne-a dus. Caimo ne-a dus ca banând tu griții și sunt un polit, un cetățean de astăzi, politii de astăzi Vasilie, un grec, un elic, nu puteam să zboresc liber. Și când a hohi și caf să facă mai mult, fu judecat ca trăditor, fu judecat ca dușman al licăriției. Dușmana mea este care dără? Noi armânii nu vor să se aducească ca armâni. Tu cardă ți grapsită Sony, zic istoria asta. Vreau să spunem noi, aici cu ani, se vrea să ne bagă tu hapșă. Ca ce vrui liba noastră, și hiba înaltă, să le iată sus, să se zburească, să putem să o cultivăm, să o aducem, să o bagăm toradă. Și apoi, democrațiile leni sunt acel și anulare. Πρώτα κοντά μου σειρά di un anno jumătate de hapșis de un condițională, cum se zice, with suspension. Nu știu cum se zice armanesc. Și democrațiile ele ne ajutare. Când se face apelul la judicolul meu, vineri, ca să câți eleni, ca să câți greci. Gheorghe Papadreu, ministrul atunci de Txani, fu el se ordină. Zise, Mahim Jurli, vrem să băgăm tu hapșă un om ca zise că e armân, că are un alt libe, și acțiți-ne BTC ne scapai și nu-i drept hapșă. Istoria aceea trapșă de anul 95, panadora tu sonă. Îmi pare rău că trecut și actare. Îmi pare rău că armâni și bagară talat de parte de un alt armân. Ca ce? Nu putem să avem miduieri. Știi cum e asta? Tu, istoria noastră a armânilor, sunt mulți actori ca asta, când o armâni cu armâni s-a lumtară. Acele armâni, acele dușmani, se vrea să-i bagă tu hapșă. Ca ce alarg de duc, tu armanama, de Torbinisie, de Albanie, din Nord Macedonia, își zic, ei, voi armâni, ghiniți-o azi ca hiți greci, nu sunt interferențe țale cu un alt crat. Nu lipsează să le acasă de să-i bagă tu hapșă, acloci în se duc de desclid o fel parametri. Ce lucrare Aristul de Belgrad? Aristul de Belgrad ce asta? El zice că e armân, dar eu zicea că nu e armân, că asta e Helen ce făcire papânii a lui de oasă și bagarea cloții. Ce lucru are acel ce duci de oasă lafle a cloții diligențe că va la da sparați, va la ajută, va da... Eu va la da parați. De taxurile ce plătesc eu, armânile de ducriție, cetățeanul grep, și da parați la armânul de acloții, ce lucru are?
Te amărti tot na când vine zborul de armânami, lucrurile sunt uniheamă mintiti. Mintiti scaldi. Vreau să spun. Are pavri, are chiar. Pare că adusesi știne aminti că anul estu scusești migdani una carti, eu să zburaști știi limba armânească. Care ați vrei să spun în dau lucrite este carti, știi plan ai cu ea, tu anul e an le ție. Da, cartea asta citiți. A furhiaste cu bana mea, ați v-a dus panatora, eu mi-am dai, eu vicai, eu banai, să interesul ce avui termana mea. Și interesul ăsta ce avui termana mea, mi-a dus, mi portare la giudico, ca taham, eram dușman al elat. Dar eu, și asta, unde cam buni cetățeni. Vânători. Da. Și cum a hărchi, care mi categorisi, care vrea să-mi bage pe cap. Asta e una carte document. Asta e una carte document și lipsea să o grapsești, și lipsea să o dar, și să o las la cel ce va gândi mai înapoi. Și știi că limba oață de principii, tot să știi. Și știi că tu principii, un oar și un chiro, era și popul, un laot, și zbura limba armanească, și acces faci. Cartea asta e îngrăpsită și gărțeaști, Achi Căsescu. Da, asta e îngrăpsită tu gărțească, tu gărțești. Am o facultate, abilitate, cum se grăpsesc cu fluently, cum se... Ai tu nătii să treci tu alte limbi? Da. Tora dec la un engleză, și o treacă prin limba engleză, și mai înapoi pe limba română, italiancă, și e de interes din lume ce avea une limbe cam abțin zburâte. Cum vezi în legătura cu alte suțate armânești și cu alte suțate europeane, internaționale? Ți lipsește adrat? Alte suțate armânești, îmi pare că aveți banat de sfoi pânătora. Vine Marada de Zoia Carabas la una damă sărmanească, din dreptul cor și joacă seara. Sunt 200 de o scoasă în afară. Că zice că tine nu chiar mâinte de preție. Zice Zoia, ce se mă ia? Nu chim toți armâni de frați? El zice, nu. Voi nu chiți frați cu noi. Vahtari, miduiari, ce poți să vezi? Avem frică, avem pavrii. Ma, nu eu. Am de lume. Au pavrii, fric și ghină cu legătură cu armânii. Prinde să Alexească. Eu de aceea mi bat. Că darăm alte adamus în afară, tuxi ani. Adamus cu armânii, adamus cu alți laoți, catalani, de acloți. Care ghină de brății, mașul tira al blăci. Că să nu ghină canalt, au pavrii, au fric. Sau fric de la care? De la alți armâni. De acel ce sunt camaeli indienili. De acel ce sunt cam chihagează chihagelul. Cam vasilează Vasilelu. Și cât se sutir breța nu are frică? Iți era să ne dar, nu ne dar. Ce să ne dar? Să mi vadă? Nu să mi vadă. Un armân cam absurd, m-am mulți tu mi ani. Am frică aici, era să trecui. A voi școreați de la Muliarmă, de la Irene, de la fetițele. N-am frică. Sunt boți așa acolo care zic că nu lipsește atât să știm, să zburăm, să ducem mai largă limba armânească. A ta minduiare care este? E ghini, o ducim tora care este, măcar asta este lucru. Tot aladă. La limba noastră lipsește și una parim, și una harnim, și o cultivăm. Zbor armele de Dumnezeu și calirghisem, cum bățea el, și calirghisem, și putem Libană și o bagăm tu în Arad. Ca cel ce știe, înțea un papu nu are, ca cel ce știe armanesc, știe 7 limbi. Și mă gândeam, eu, care astăzi? 7. Era italiană, franceză, spaniolă, nu știam care era numărul 7. Și apoi am gândit că era limba romază de Elveție.
Paplu a tău, părinții a tăi zbura di prota, ghini și gărțeaști, zbura paplu a tău, zicem, în hoară, zbura armâneaști și gărțeaști. Oamenii, bărbații, afurtea să zburaască armănești când zicea la scheri, la sculiol. Fetele de afurtită nu zicea la sculiol. Ca sculiolul, unul alt încheiat, totul nu m-a stupițit, era de masculie. Femeile, maratele, mulerile. Și ala acasă, lucrează. Așa, ca asta filosofie, papula meu zbura categoric, nu ghini. Maica, la tata mea, de găsesc ea, mas zboarele ce era intrată cu limba armânească, ceva alt. Mama mea, apoi, știa na teamă cam mult. Do general nu știa grecește. Cum erai tu tot la de Vasilești, Albania? Așa era. Zburăș malinti ni cheamă de miarata. Da, ótimo. Mi mutrează de acolo, n-apar de camarușească. Voi ni cheamă tia țihări alaptia horia vizuștini la Irena. Țihări vizui. Πρώτα îndea de două amșate fitițe, Marina și Lisa. Apoi, mă ajute. Și ajută Nigamini, mă ajute, îndea de curaj. E că minduiesul Dimitricu și cât chiro Zori, minduiesul că lipsea... Zori ciupalții cu ea. Că avea simasi să e aproape a un om care să te îndrupască. Axia, Și lipsa și spunem că ești mult mușată. Da, îmi șatează treații, mă șatează de inima armâine. Îmi șatează fizică treații și fugii. Îmi șatează de inima armâine. Îmi șatează de inima lei armeasă. Dimi zisești, mă amintești de dauli feti, așa este, aveți dau feti timiraki, care își aflară calea toxeanii tot iafuri dumenii. Ți ori nimic de bană la-i dată. Să aibă curaj, să nu se spare de ceva, să aibă vreari la κάθε om, fără diaforau, ca să fie laic, ca să fie galben, ca să fie baros, ca să fie cristian, ca să fie musulman și alt, să aibă respect, sevasmo, cum zic armâinile din la toată lumea. Se bănează și se bă sănătoasii acolo eu și aflară tihea ca fi una de ale. Una este când Americii bănează? Una bănează Americii de Texas și alea de Austria, Viena. Bănează. Și să aducă nipot. Amin. Aștept. Voi să spuneți să ne cheamă și minarea ta tu politică. Da. Ți lipsește politica. Ți lipsește politica. Cum vedeți, toți kero, toți europeanii zburăsc de un europarlamentar Eva Kaili. Una coruptă, da, de corporație. Da. Mai cea era acolo înalt. Saline până acolo înalt. Corupția are corupție și bază. Era για μένα αφού συνήθω το πολίτη τη συμμετέχουν τη δίκαια, συμμετέχουν contre la corupția, contre la toți acei lipsează să dare lucruri, nu la dare ca să nu-l plătesc, ca să nu la dai ceva. Voi și bag, și ajut și eu, și bagăm to Arad, un Vasilii, un sat, fără corupție, fără toate punctele negative. Minduiești că poate asta lucru? Este greu. Ma, ca să-l polemsim, nu este va godim. Poate nu total, dar nu este va godim fără de altă. Suteri, ajunsim câtă bitisită, cum avea îmi pare rău, doamna Flor. Care ați vrei să ne spui, așa cum avem arada cu Cati, oaspia nostru,
Ți zbor armănesc cu țarihare. Zbor armanesc, n-ai care. Armanesc ghini. Armanesc ghini. Sto bană, sto bitisita ca dana hiriții. Serios. Ți mâncare armănească țarihare. Acolo gardichi. Ți mâncare armănească țarihare. Mulți mă gânau care, mult îmi lipsește mamaliga. Țari armănească? Da, mamaliga și piscinica. Știți asta, piscinica? Asta lăpită cu verze și cu farină de arochi, de mais, cum zice. Dar alertată de mama mea și maica mea. Dimisor? Cu farină de misor? Auzi, se cheamă plasto. Aia și galbenă? Este galbenă? Piscinica. Cum? Galbenă. Din galbenă, dimisor. Poate. Bun, nu am mâncată. Când avai în tricălă, vă timbesc. Și ții cântic armânesc cu țarihare. Și cântic. Stau nețul livadi, stau nețul livadi, traci un zoni și mi viadi. Bună ziua, murumșată, bună ziua, murumșată, n-am văzut ahtarinată. Ați înțelegeați? Salada apoi cu nu gând la noi, fată, nu gând la noi. Nu te arăt de fată, da, fată nică. Sunt dau cântății molto cunoscute tu tutti Vasilii iubenească armânii și molto le avem tu vrare. Sunt irtubitisit care vrei să ne spunea și un zbor, ti armânii ți nămutrescu, și te alanță ți va nămutrească va da poaia, anda vasiba este o armâni toți, armâni tu do. Nu lăsați libă. Vițați libă vă la fițoriți la nipotiții. Ca limbă armânească este o limbă ce poate să aducă multe feliciri. Stea cel ce își băresc, stea cel ce o află. Hărios, ți se spunem tora mea, să aproache bitisita de an, să avem un an bun, toți, prota și prota să avem sănătate, de apoi să avem angătan și de geanul nostru și de aței de învârliga din noi și să nu agărșim așa cum zicești și limba armânească, să ducem aninti, să creștem, să avem angătan, că ne este atât aproape de gean. Mulți ani, vă urăm, zi un an bun cu toți buneții. Mulți ani la toată lumea, la toată dunia, la tot la om. Hărioși, seara bună. Ne vedem tu dau unii 300 inghiți, tu 19 de inar. Hărioși. Sănătate. Care stă mult.